găsit la Tizitul, dat să vă arăta iepurii mei. Am închis aici la iepuri, cum puteți vedea. Le-am dat mâncare. Pene seară. Și se trăgem și la ceilalți iepuri. Să deschidem, că le-am pus și lor în față o pătură. Așa. Să le o dăm jos. Să le dăm aici. Așa. Iepurile ăștia. Op. Am țis la iepuroica asta. Vrem să putem deschidem. Și să vedea o avut și el cernă. Aici am dat 3 cere de pune. Să vedea. Așa, deschidem. Asta ar trebui să înfete. Dar să vă spun, nu e interesant când am dat-o la proiect, că am dat-o odată și nu mi-a fatat. Și acum la noi este frig și am spus să nu mai dau. Și i-am dat 2 felii pune proiect de la avea și aici lucerul și mai are un pic. Aici, cum puteți vedea, orașul ăsta mic, care îl știți, care stătea în cușca aia de acolo. Acum nu mai stă, fiindcă sora lui care era, am sacrificat-o și l-am pus aici. Cum puteți vedea aici, erau alea 2 iepuroaice, alea 2 maro și aici am pus un iepuroi. Așa, să dăm. Aici are apă, aici are grăunțe, varză, o vedea, o avut și lucernă, dar am mâncat-o. Așa să dăm și lui 2 felii de pâine. Așa. Și să vă spun despre el, nu știu cum puteți vedea aici la ochi, aici. Are o bubiță, dar nu știu ce-i. Să-mi scrieți în comentarii dacă nu prea s-a văzut. Aici. Acolo. Are o bubiță și nu știu ce-i. Nu știu, ori e bolnav, ori... Și... Închidem și la el. Să închidem. E tata. Se dea. Mănâncă. Și asta mănâncă, și asta mănâncă. Stați un pic să închid.